Bună prieteni, bine ați venit la un nou video pe canalul meu. Astăzi vom vorbi despre un subiect care este foarte important. De ce? Deoarece vom vorbi despre miniaturile videoclipurilor noastre. Cum putem să facem această miniatură? Păi rămâneți cu mine pentru că eu vă voi arăta o strategie care cu siguranță nu s-a mai auzit. Haideți să vedem cum putem să facem această miniatură în doar 5 minute. Vom folosi pentru această miniatură Instagram. Da, așa cum ai auzit. Instagramul ne poate ajuta să facem miniaturi de foarte bună calitate. Cum vom face acest lucru? Haideți pe telefon. Bun. Pentru început trebuie să alegeți o fotografie. Eu am aici o fotografie deja făcută pe un fundal alb. Dacă dumneavoastră nu aveți o fotografie făcută, vă puteți duce să faceți o fotografie pe un fundal alb, să aveți o destul de bună. O încadrăm în pagină. Eu o voi pune pe lateral, deoarece este foarte important să o punem pe lateral, deoarece mărimea fotografiei de la Instagram este exact mărimea pe care ne-o cere YouTube-ul pentru miniaturi. Acest lucru este foarte important. Pentru a începe, haideți să facem o ramă. Ca să facem o ramă, eu voi alege, de exemplu, voi alege o litera L. De ce? Deoarece litera L are acel colț care mă va ajuta să o poziționez în colțurile fotografiei, astfel formând o ramă. Foarte bine, păi vă voi arăta prima oară cum o voi poziționa și voi da videoul mai repede pentru a nu sta mult timp. Bun, deja a ajuns aici, după cum putem vedea, se vede foarte bine. Acum vom alege textul, vom scrie miniatură, vom pune un fundal negru sau vedem pe parcurs dacă vom schimba. Haideți să vedem cum putem să o așezăm aici pe această fotografie. Foarte important este ca fotografiile pe care le faceți pentru miniaturi să fie cu dumneavoastră. De ce? Pentru că creierul uman, atunci când vede o persoană, mai în special persoana care face videoclipurile, este mai captată. Și pe lângă acest lucru trebuie să faceți, după cum puteți vedea imaginea mea, eu arăt cu mâinile spre textul care îl voi pune. De ce este important să facem acest lucru? Pentru că atrage mai mult atenția și pe noi asta ne interesează, să facem clickbait. Dacă facem clickbait, este foarte important pentru că persoana respectivă este atrasă. Miniaturile asta are scopul de a atrage persoanele încă dinainte să vadă videoclipul. De ce? Pentru că foarte multe persoane, așa cum am mai spus, folosesc același text pe care îl folosesc în titlu, îl pune și în miniatură. Nu, în miniatură trebuie să punem anumite texte care să atragă ochiul spectatorului, să-l facă curios, să dea click pe miniatură astfel încât să ajungă la videoclipul nostru. Acum alegem modelul de text. Și
îl poziționăm în așa fel încât să atragă atenția. Bine, Instagram o să-l pun puțin înclinat și pe lângă acest lucru cred că o să pun și o miniatură, un emoji de la. Cred că emoji vom alege noi un emoji normal, dar haideți să ne uităm și pe aici. Nu, voi alege un emoji normal, de exemplu, cred că cel mai potrivit emoji, dacă nu greșesc, este acela cu acea față care se miră, nu? Uitați aceasta. Asta. Cred că arată destul de ok. O vom poziționa în așa fel încât să atragă atenția spectatorului. O vom poziționa în așa fel încât cred că o voi pune între aceste două texte. Instagram. Hai să vedem. Aici. Și Instagram îl face mai mare. Nu e așa că această miniatură a ieșit excepțională? Da, deoarece folosim strategii care ne va ajuta să creștem în canalul nostru de YouTube. Bun, probabil zici, Claudiule, dar ai un canal foarte mic, 20 de subscriberi. Nu, eu 20 de subscriberi pe care i-am, îți mulțumesc cu ei pentru că sunt 20 de subscriberi care mă urmăresc de fiecare dată când postez. Și vă mulțumesc foarte mult. Pe lângă lucrul acesta, mă interesează ca videoclipurile mele să fie poziționate prin lucrurile care le fac. Deoarece vizionările se fac pe parcurs. Orice videoclip are o durată de viață care la un moment dat moare, ca să spunem așa. Atunci, multe vizionări care le vedem noi pe YouTube, care au mii și mii de vizualizări, alea nu le face într-o zi sau două sau peste noapte. Ala, da, este un videoclip viral. Dar noi nu vrem, eu personal nu vreau să fac un videoclip viral. Eu vreau ca videoclipurile mele să fie poziționate de fiecare dată printre primele videoclipuri, astfel pe parcursul de viață care îl are respectivul videoclip să adune anumite vizualizări. Un alt dezavantaj este că încă nu suntem cunoscuți, dar acest lucru nu este o piedică de a continua să facem videoclipuri. Așadar, vă mulțumesc tuturor care mă vizionați, dați un share la acest videoclip și pe lângă toate lucrurile acestea vreau să vă mulțumesc pentru că de fiecare dată când postez un videoclip mă sprijiniți cu like-urile dumneavoastră. Dacă v-a plăcut acest videoclip, dați-mi un like, un comentariu, spuneți-mi opinia dumneavoastră cu privire la această strategie și nu în ultimul rând, abonați-vă la canalul meu. V-am lăsat, pa!